Hai, zi ceva. Al Donald Trump. Aia e cu Donald Trump? Da. Duck sau Truck? Trump. Trump? A doua și mai înaltă de Chicago. Figa себе, блин. Downtown Chicago. Care? Ceasul nu știu cum se numește. Ceas se numește. Uite, ora e la 11 și noi și-am făcut tot nic. Au. Mi-aș face, dar și folos că să Dacă suntem răpănoși. ia soarele. Dă și de mână. What's up? Jal că aici nu putem vedea, trebuie să ne dăm jos încolo, ne rupem gâtul. Aici e прикольно видно, știi? Apa asta de atrás de scară. O construiesc în mijlocul downtown-ului. Eu? Так, să și facem noi. Так, Radu, apuc pe făti că lucrez, să arătăm la părinți cu ce mușești măcar. Asta e apărătura mea. Hai că vă arăt al lui Radu muș. Ia că asta e mijlocul de transport al lui Radu toată ziua. Hai că omul, așa, slisar. Dă privet la părinții. What's up? Gata, ajungi. Se termină ca s-a terminat pленка. Sorry. Короче, гата.